De ani buni, eforturile de a combate violența în toate formele sale s-a transformat, metaforic vorbind, într-o luptă pentru drepturi și respectarea demnității, în care mulți oameni din societatea civilă și autorități publice fac front comun. Când circa 73% dintre femeile din Republica Moldova sunt supuse cel puțin unei forme de violență din partea partenerului intim, iar anual, din cauza violenței în familie, mor aproximativ 40 de femei, această luptă ar trebui să fie a noastră, a tuturor. Realitatea însă ne arată nu doar o lipsă de înțelegere a problemei violenței în familie și hărțuirii sexuale. Aceasta ne aduce în față, susținuți de vizualizările din mediul online, oameni care devin simpatici pentru că iau în derâdere demnitatea altora. Este aceasta rezultatul doar a lipsei de educație sau a educației neconectată la realitățile zilei? Sau reprezintă totuși proiecția unei societăți în care violența este ruptă din rai, iar femeile, de cele mai multe ori, sunt privite doar ca obiecte sexuale, care la un moment dat trebuie să fie și mame bune, gospodine bune, bune conform etichetei sociale. Cele mai recente date prezentate de Centrul Parteneriat pentru Dezvoltare arată că fiecare al 10-lea angajată, a fost supusă cel puțin unei forme grave de hărțuire sexuală. Iar în anul 2022, datele statistice arată că 20% dintre tineri și tinere au fost expuse unei forme de hărțuire sexuală pe parcursul vieții. Deci, este suficient să existe un cadru legal care să interzică și să sancționeze violența și hărțuirea sexuală? Necunoașterea, neîncrederea în autorități sau traumele cauzate de hărțuirea sexuală determină persoanele supuse acesteia să evite raportarea? Și de ce mediul online este mai periculos din perspectiva manifestării hărțuirii sexuale? Discutăm despre toate acestea cu Alina Andronache, militantă pentru egalitate de gen și activistă pentru drepturile omului, specialist în relații publice și advocacy în cadrul Centrului Parteneriat pentru Dezvoltare. Eu sunt Irina Coropcenco și te invit să asculți prima parte a unui episod nou al podcastului Punct pe ură. Alina, de mai mulți ani, fenomenul hărțuirii sexuale și discuțiile pe marginea acestuia rămân prezente în spațiu public, ceea ce însă nu îl face neapărat și mai ușor de înțeles, mai ales în condițiile în care internetul și tehnologia au oferit un nou spațiu de comunicare și relaționare, cel online. Propun să le luăm pe rând, iar pentru început te rog să ne ajuți să înțelegem pe noi și pe cei care ascultă acest podcast ce reprezintă hărțuirea. Eu n-am să explic prin definiție introdusă în legislație. Oricine poate să o citească. Avem definiție a hărțuirii introdusă în legea 121, în legea numărul 5, dacă vorbim despre hărțuirea sexuală, o avem în legea numărul 5, în codul muncii. Dacă să vorbim simplu, asta înseamnă orice comportament, dacă despre hărțuire vorbim, îndreptat asupra ta, fie din perspectiva unui criteriu protejat de legislație, asta vârstă, gen, etnie, orientare sexuală, religie, opinii politică, oricare din aceste criterii, în diferite forme. El poate fi exprimat verbal, să spună prin anumite cuvinte, frază, glume, exprimat fizic, exprimat în scris, ceea ce ia amploare în ultimii ani. Și efectul acestor acțiuni este că tu te simți complexat, frustrat, incomod, încordat. Dacă vorbim despre locul de muncă, nu te poți concentra, nu te simți ok, nu te poți reprezenta sau nu poți îndeplini sarcinile tale de job. Dacă vorbim de sistemul educațional, că ia amploare în ultimii ani acest fenomen, că el și-a existat, dar primele cercetări ne arată că este o prevalență destul de mare. Atunci aceste persoane pur și simplu nu pot să se concentreze, să studieze, să înțeleagă materia, să fie prezenți. Adică, practic, vorbim despre o absență, deși persoana este fizic prezent. Adică, toate acțiunile care te fac să te simți umilită, jignită, discriminată, intimidată, care lezează demnitatea ta, îți creează anumite emoții negative. Vorbim despre hărțuire sau hărțuire sexuală. Noi probabil trebuie să dezghecăm aceste două definiții.
Dacă să vorbim despre hărțuire sexuală, sunt aceleași forme de manifestare, adică pot fi fizice, verbale sau non-verbale și scrise inclusiv, doar la fel sunt exprimate în adresa ta, doar că majoritatea sunt cu tentă sexuală și cu anumite aluzii sexuale sau la o relație sexuală sau atentează la integritatea ta corporală. Și acum, ca să clarificăm această diferență între hărțuire ca formă a discriminării și hărțuire sexuală, întrebarea mea este: această diferență constă doar în criteriul protejat, sex, sau mai este vorba și despre alte aspecte pe care cei care ne ascultă trebuie să țină cont atunci când vor să facă diferența între hărțuire ca formă de discriminare și hărțuire sexuală? Cu siguranță, când vorbim despre hărțuire, ea poate fi nu doar pe criteriu de sex, adică să fie hărțuire doar pentru că ești femeie sau bărbat și să aibă anumite aluzii sau conotații sexuale sau pur și simplu vorbim despre alte forme de hărțuire nu cu tentă sexuală, dar când vorbim despre hărțuire, neapărat pot fi sau se poate manifesta din perspectiva celorlalte criterii, ca de exemplu etnie. O persoană să fie hărțuită psihologic permanent la locul de muncă pentru că ea este romă. Vorbesc de cunoștință de cauză. Și aceste forme de manifestare erau de genul, nu erau recunoscute abilitățile acestei persoane doar pentru că este rom, nu era promovată doar pentru că este rom, sau erau anumite glume sexiste, dacă vorbim despre femeile rome, sau glume discriminatorii doar pentru că ești de etnie romă, da? Aici vorbim tot despre anumite forme de hărțuire. Per general, când vorbim despre hărțuire și discriminare sau instigare, ele pot fi conexe și trebuie privite și analizate din perspectiva fiecărui caz separat. Dacă vorbim despre hărțuire sexuală, noi vorbim despre acele forme, cum spuneam, cu aluzii sexuale, de genul o studentă a mers să-și apere teza de licență și președintele comisiei i-a spus: hai să vedem ce ne vor spune aceste buze mari și moi la acest examen. Toate exemplele pe care le voi da în cadrul discuției noastre sunt exemple de cazuri pe care fiii mei au scris aceste persoane sau le cunosc pentru că anumiți colegi, inclusiv colegii tăi, au preluat aceste cazuri. Da? Și atât, vorbim despre un caz de hărțuire sexuală exprimată verbal. Atunci, de obicei, dacă încercăm să căutăm informații despre hărțuire sau hărțuire sexuală, neapărat va fi scris că ea trebuie să fie constantă și exprimată de mai multe ori. Dar exemplul pe care l-am dat eu, vorbim despre hărțuire sexuală, dar este exprimată într-o singură dată și la fel poate fi raportată. Că nu neapărat să mai aștepți ca această persoană încă o dată să manifeste, că tu să iei atitudine sau să o raportezi. Sau, de exemplu, vorbim despre o doamnă care lucra într-o primărie dintr-o localitate din Republica Moldova. Și această persoană, întotdeauna când vorbea în cadrul ședințelor comune, superiorul, da, ierarhic a funcției, spunea: ok, poți să spui tu ce vrei cu ochii tăi frumoși, cu corpul ăsta. Când tu vorbești, nu mă pot concentra la vorbile tale, dar mă uit la corpul tău. Și lucrurile astea erau permanent spuse în cadrul ședințelor, respectiv această persoană practic se bloca și nu mai putea vorbi sau prezenta ce avea de spus. A devenit complexată, se îmbrăca în haine largi, doar să nu mai aibă aceste comentarii, da? Și oricum aceste comentarii în continuare se manifestau prin exemple de genul: de ce ai ascuns corpul tău atât de frumos și apetisant în hainele astea lungi, lasă să vadă lumea, frumusețea nu trebuie ascunsă. Aici vorbim despre hărțuire sexuală exprimată verbal. Pentru că ele sunt cu tentă sexuală, ele sunt legate de corpul tău, sunt legate de anumite părți ale corpului tău. Din ceea ce ai explicat, reiese că oricine poate fi victima hărțuirii sexuale. Și în acest context, întrebarea mea pentru tine e următoarea: ce poate face o persoană care se confruntă cu o situație de hărțuire sexuală? Foarte des aud întrebarea asta: cine sunt sau care este profilul persoanelor care se confruntă sau pot fi victime a unor forme de hărțuire sau hărțuire sexuală. Ceea ce pot să spun eu, deși prin anumite cercetări tu poți să dai un portret a victimelor sau un profil. Ce înseamnă asta? Să depistezi acele categorii de persoane care sunt cele mai vulnerabile sau se confruntă cel mai des, da? Sau pot fi victime, da? Dar, cu
Toate acestea, noi trebuie să conștientizăm că orice persoană, indiferent de statutul social, indiferent de nivelul de studii, indiferent de aspectul financiar sau statutul financiar, poate fi victima unei hărțuiri sau unei hărțuiri sexuale. Nu este nimeni protejat de acest fenomen sau gândul că cu mine nu se poate întâmpla nu este corect. Dacă cel mai important este să fim informați despre toate manifestările acestor fenomene, da? Ca să separăm fenomenul hărțuirii și fenomenul hărțuirii sexuale, în așa moment că atunci când ne confruntăm să conștientizăm acest lucru și să putem riposta sau cel puțin să înțelegem ce putem face noi ca urmare. Oricui și oricând se poate întâmpla asta cu regret. Și acest lucru nu este prezent doar în Republica Moldova, el este prezent în majoritatea țărilor de pe glob, hai să zicem. Pentru că este un fenomen care a existat și există. Diferența dintre alte țări și Republica Moldova este că persoanele conștientizează de la primele forme de manifestare și știu ce să facă mai departe. Legea îi protejează și îi oferă protecție și siguranță, dar și persoanele sunt conștiente. În Republica Moldova, cu privire la conștientizare, informare și protecție, un pic noi suntem departe. Dar ce ar trebui să facă o persoană? Neapărat să adune probe. Cu regret, în Republica Moldova, atunci când tu spui că ești victimă unei forme de hărțuire sau hărțuire sexuală, tu trebuie să demonstrezi și nu invers. Agresorul să se apere demonstrând că el nu are curs la astfel de acțiuni. Adică tot victimele sunt supuse unor presiuni mult mai mari și trebuie să demonstreze. Respectiv, neapărat trebuie de adunat dovezi. Asta înseamnă că fie ai martori care au fost prezenți, care au văzut, sau dacă s-a întâmplat prima oară, a doua oară, vorbești cu cineva din anturajul tău și data viitoare să ai pe cineva alături. Atât pentru siguranța și protecția ta, cât și pentru a avea martori în astfel de situații. Dacă vorbim despre cele scrise, atunci să facem capturi de ecran, să salvăm acele mesaje și probe care pot fi demonstrate în scris. Dacă vorbim despre formele verbale, să înregistrăm inclusiv și apelurile sau alte forme pe care tu poți înregistra aceste discuții. Dacă vorbim despre forme grave, cu siguranță trebuie îndată să apelăm la organele de drept și să sunăm și să nu așteptăm lucruri. Și cel mai important este de ce nu trebuie să așteptăm, pentru că legislația, cu regret, încă impune un termen de 1 an victimelor. Tu nu poți raporta un caz de hărțuire sau hărțuire sexuală după 1 an. Și asta mi se pare cel mai greșit, pentru că orice persoană este în stare de șoc. Ea ar trebui să aibă timp ca să conștientizeze, să prindă la curaj, pentru că te confrunți cu un sistem întreg, da? Și tu, psihologic, să fii pregătit să confrunți acest sistem și să mergi să-ți aperi drepturile. Ai vorbit despre câteva forme pe care le poate lua hărțuirea sexuală, cum sunt cele în formă scrisă sau verbală. Există însă și forme mai subtile ale hărțuirii sexuale pe care unii au tendința să le ambaleze în ceea ce numesc ei cultura acestei societăți? Desigur, cel mai des la noi societatea justifică actele de hărțuire ca și cu flirt nevinovat sau pentru că îți place această persoană. Asta cea mai des întâlnită formă de a justifica și de a ascunde cazul de hărțuire sexuală. Deși legislația din Republica Moldova nu are o clasificare expresă în cadrul normativ a formelor de manifestare a hărțuirii sexuale, în forme subtile, medii și grave, toată literatura internațională asta recomandă și asta o face. Și legislația din diferite țări intervine în dependență de forma de manifestare a fenomenului. Da? Dacă să vorbim după clasificarea internațională, chiar și în studiile noastre de la CPD, noi deja de mai mulți ani le împărțim în forme subtile, forme medii și forme grave, indiferent dacă ele sunt manifestate verbal, fizic sau în scris. Dacă să vorbim despre forme subtile, ele pot fi prin gesturi de ochiate, de exemplu, îți dă permanent din ochi, îți arată anumite gesturi, ok, suntem la podcast, dar și video n-avem să le arăt, diferite gesturi, cu mâinile, cu corpul, cu fața, cu anumite tente sexuale, cred că fiecare își dă seama ce gesturi ar putea fi. Priviri nepotrivite, de exemplu, tu stai în fața unei persoane, persoana te analizează,
sau analizează corpul de sus până jos și se oprește, evident, cu ochii pe anumite părți ale corpului tău și în momentul să tu vorbești, în special, asta un exemplu de caz vă dau care îl cunosc. Sau îmbrățișări nepermise, cel care foarte des la noi se întâlnesc, iarăși este o formă de hărțuire sexuală subtilă. Îmbrățișări, nu știu, vine la călcător lângă tine să-ți arate ceva pe lucru și de aici te îmbrățișează, pune mâna peste mână sau pune mâna pe spatele tău sau te îmbrățișează de la spate și diferite gesturi de genul ăsta. Să știi că dacă vorbim despre anume forma asta de manifestare sexuală, ea mai este și o problemă pentru că la noi nu există conduită la locul de muncă, da? Această etică corporală sau etică în raporturile de muncă. De exemplu, eu lucram cu o colegă din altă țară și am avut o discuție în perioada pandemică, online, prin mesaje, ședințe Zoom și în momentul în care ne-am văzut deja fizic, probabil asta e cultura țării noastre, am vrut să o îmbrățișez și mi-am dat seama că ea m-a oprit așa cu un gest de mână și ea a întins mâna. Și mi-am dat seama și mi-am aminte că, de fapt, în orice tip de relații, tu trebuie să ceri consimțământul, dar în raporturile de muncă, în special în raporturile sau în anumite întâlniri oficiale, nu este admis să te îmbrățișezi. Acum, spațiul internațional feminist, hai să zicem așa, discută foarte mult despre aceste întâlniri internaționale la nivel foarte înalt, cum a fost la noi summit în Moldova și dacă ați observat, mie îmi place să observ anumite fenomene, cum președinta Maia Sandu întâmpina pe fiecare președinte sau oaspete venit și care era forma de salut între ei și noi am avut momente în care anumite persoane încercau fie să îmbrățișeze, fie să sărute mâna și ea a stopat aceste lucruri. Și acum se discută despre aceste lucruri. De fapt, atât timp cât tu nu ai consimțământul acestei persoane, tu nu cunoști această persoană, tu nu poți să calci spațiul intim a persoanei fără acord. Doar dacă tu te afli într-o relație foarte prietenoasă cu ea și tu știi că asta este ok în relația voastră. De exemplu, la noi moldovenii nu știu ce înseamnă spațiu intim. Eu ultimii 2 ani post-pandemici, întotdeauna spun pandemie, ce ne-a învățat cel mai mult este să respectăm spațiul intim al unei persoane. De exemplu, codul de conduită internațională sau codul de etică la locul de muncă internațional spune că, indiferent de ce responsabilitate sau ce acțiune, ce vrei să faci tu în timpul procesului de lucru, tu nu ar trebui să te apropii de o persoană mai aproape de 1,5 de metru, ăsta e cel mai aproape, da? Dar ar trebui să păstrezi distanța de 1 metru de tine și persoană. Dacă tu ai nevoie să-i arăți colegii sau colegul tău ceva la calculator, tu și aici trebuie să păstrezi o distanță între 0,5 și 1 metru. Persoana trebuie să aibă acest spațiu în care să se simtă confortabil, indiferent dacă vorbim despre hărțuire sexuală. Este că această persoană poate să aibă 1001 de motive de ce el vrea să se simtă sigur și o persoană foarte aproape, orice persoană să nu se apropie foarte aproape de ea. Dacă să vorbim despre forme medii, atunci aici vorbim mai mult deja despre acele forme care în majoritatea cazurilor se manifestă mai mult fizic, dar pot fi și înscris și atentează la integritatea ta corporală. De exemplu, atingerile nepotrivite, care am dat un exemplu. Îmi spunea o colegă de sistemul de apărare că era un domn în cadrul serviciului ei, eu nu am să dau foarte multe detalii, în care de fiecare dată când vorbea cu ea, cu mâna trecea pe toată șera spinării. Și sau acest lucru atât de tare o deranja, că ea venea acasă și stătea foarte des în duș. La fel, un caz similar știu despre o studentă în sistemul educațional. Da? Vorbim aici despre deja de forme medii de hărțuire sexuală în care sunt anumite atingeri nepotrivite. Ne mai vorbim palma la pus, mâna pe sâni, să dai părul de pe față, să atingi fața, orice atingere care nu este potrivită, da? Și te face pe tine să te simți neconfortabil, da? Și îți dă anumite emoții negative. Iarăși vorbim despre forme medii de hărțuire sexuală sau sărut fără permisiune. Această cultură că o femeie trebuie luată în asalt, da? Că nu înseamnă da. Iată, săruturile astea fără permisiune sunt forme medii de hărțuire sexuală. Postarea unei poze sau video în care cineva apare în ipostaze indecente sau nu, la fel. De exemplu, în perioada pandemică și post, acest fenomen a luat amploare, în deosebi în rândul tinerilor, în care cineva avea acces sau de exemplu, doi adolescenți
avea o relație amoroasă, au fost un schimb de anumite mesaje și fotografii intime, iar după o ceartă acestea au ajuns pe rețele de socializare și anumit în grupul școlii, da? Sau, de exemplu, o persoană îți trimite ție mesaje, gif-urile populare din secolul nostru, cu anumite conotații sexuale, iată. Iarăși vorbim despre forme de hărțuire sexuală online. Avansuri nepotrivite atât pe site-uri de socializare, cât și când ești cu persoana în față și când ai anumite discuții, mesaje, e-mail, comentarii într-un limbaj necenzurat sau conotații sexuale, toate astea sunt forme medii. Și dacă vorbim despre forme grave, aici vorbim despre cerința unor relații sexuale pentru anumite recompense. Aici se trece de examenul ăsta numai dacă te culci cu mine. Câteva cazuri cunosc în Republica Moldova, care au ajuns în instanță de judecată. O să te promovezi sau o să te dau premiu și anumite sporuri la salariu, iarăși dacă întreții relații sexuale cu mine sau ești cu mine la întâlnire, lumea crede că asta e flirt, iarăși este hărțuire sexuală. Amenințări în scopul, dacă tu nu faci asta, te șantajezi, te dau afară, îți deschid un ordin intern, nu știu, de sancționare și alte forme de șantaj în schimbul unor relații sexuale. Și deja folosirea forței pentru a ține relații sexuale, vorbim despre o formă gravă de hărțuire sexuală care atentează la integritatea corporală și aici neapărat e bun de sunat la organele de drept. Asta dacă vorbesc pe scurt și acestea sunt cele mai des întâlnite forme de hărțuire sexuală în Republica Moldova și nu doar. Și cam asta ar fi clasificarea după expertiza și literatura internațională. În Moldova noi nu avem un anumit cadru normativ care astfel să le divizeze sub astfel de forme, dar în ultimii 7-8 ani și ba mai mult CPD-ul, dar și alte organizații cam astfel le grupează. Și aici aș vrea să te întreb dacă formele pe care le ia hărțuirea sexuală sunt determinate de mediul în care aceasta se manifestă sau are loc. De fapt, sunt o mulțime de factori care determină formele de manifestare a hărțuirii sexuale. De-a lungul istoriei a existat acest fenomen și el a fost schimbat și influențat în dependență de anumite schimbări din societate, chiar și progrese. Adică dacă noi vorbim acum în secolul 21 de progresul tehnologic, au apărut și anumite forme de manifestare a hărțuirii sexuale prin intermediul acestui progres tehnologic. Dacă vorbim despre forma de manifestare a hărțuirii sexuale, nu știu, cu 50 de ani, cu 100 de ani în urmă, atunci pur și simplu, dacă o persoană, nu știu, un bărbat se afla în preajma unei femei foarte des, deja putea familia să reposteze și asta să fie interpretat ca și hărțuire și insult în adresa acestei persoane, ca femei și în adresa acestei familii, de exemplu, dacă să vorbim istoric. Întotdeauna formele de violență și abuz, indiferent dacă vorbim despre hărțuire sau despre alte forme, au progresat în sensul negativ al cuvântului odată cu celelalte progrese ale societății. Și de fiecare dată apar noi forme de manifestare și de fiecare dată trebuie să analizăm și să ripostăm și să oferim protecție persoanelor ca să poată face față, dar și să poată raporta aceste cazuri. Și acest lucru tu îl poți monitoriza și identifica formele noi de manifestare doar dacă societatea, țara, prin intermediul statului, are un mecanism de monitorizare permanentă a prevalenței acestui fenomen. În Moldova, cu regret, noi nu avem foarte multe date statistice despre acest fenomen. Statul nu colectează date statistice legate de prevalența acestui fenomen. Noi avem anumite rapoarte pe care le face societatea civilă, ca și în alte forme de violență. Și aceste rapoarte sunt date drept imaginea unui fenomen în societatea noastră, deși asta este greșit. Eu cred că toate cifrele, inclusiv și cifrele din rapoartele noastre, nu reprezintă realitatea absolută și cel puțin trebuie dublate toate cifrele care apar. Pentru că noi avem stigmatizare, avem frică de a vorbi despre acest lucru, noi avem lipsa conștientizării a formelor sau lipsă de informare. Ce înseamnă hărțuire, ce înseamnă hărțuire sexuală, ce înseamnă anumite forme de violență.
Și dacă tu nu înțelegi ce se întâmplă cu tine, tu doar rămâni cu acele sentimente negative care te influențează și, hai să zicem, îți influențează toată viața ta, da? Și modul tău de trai, modul tău de a te accepta, totul îți influențează în mod negativ, iar tu nu îți dai seama de fapt ce se întâmplă asta, da? Respectiv, în momentul în care noi permanent, pe de o parte, informăm societatea, pe de altă parte, monitorizăm ceea ce se întâmplă în societatea noastră, putem depista din timp formele noi de manifestare și putem face față sau preveni aceste forme. Dar în Moldova asta sună utopic, ceea ce vorbesc eu acum, actualmente, pentru Moldova, da. Pentru că atât timp cât statul nu are date statistice și nu cunoaște exact care este situația în Republica Moldova cu privire la acest fenomen, și unele cele date la care face referire în rapoarte sunt, iarăși, cum spuneam, cele prezentate de către societatea civilă. Dacă să vorbim cu privire la raportare, noi avem un număr foarte mic de cazuri raportate, cu atât mai puține cazuri noi avem ajuns în instanță sau la organele de drept. Și atât timp cât aceste cazuri sunt într-un număr foarte mic, este această percepție că nu există în Republica Moldova. De exemplu, noi vorbeam cu câteva instituții despre acest fenomen și aveam un proiect în care să lucrăm și să abilităm instituția să facă față, atât să prevină cât și să combată aceste forme de hărțuire, diferite forme de hărțuire sexuală. Și din prima întâlnire, toată lumea spunea, dar noi nu avem astfel în instituții, că dacă era, noi știam, dar noi n-am avut niciun caz, niciodată, niciun plângere, nicio discuție. Și asta este greșit să crezi. Dacă tu nu ai cazuri la poliție, nu ai cazuri în instanța de judecată, nu ai cazuri pe care le-ai auzit că nu se întâmplă sau nu există acest fenomen. Și pentru asta tu trebuie să ai nevoie de anumite chestionare anonime despre siguranța sau nivelul de satisfacție la locul de muncă, în studii, în societate, nivelul de siguranță pe stradă când tu mergi, nivelul de siguranță în anumite spații publice și în anumite domenii, în așa fel ca să înțelegi până la rădăcină, uite, care este situația din țară. Noi astăzi nu avem. Noi am progresat în Republica Moldova ceea ce ține de violența în familie. Într-adevăr, am progresat în ultimii ani și odată cu ratificarea Convenției de la Istanbul. Dacă să vorbim despre violență și hărțuiri la locul de muncă, au fost anumite progrese anul trecut pe partea legislativă, dar iarăși avem foarte puține mecanisme de protecție și siguranță pentru victime. Dacă vorbim despre sistemul educațional, acolo e jale mare, scuz-mă de expresie, dar acolo nici cod de educație nu interzice hărțuirea sexuală, ca să înțelegi. Nemai vorbind anumite aspecte de prevenire, ca instruire, informare, atât cu profesorii, atât cât cu colegii. Noi în 2020 sau 2021, nu țin minte exact, cu colegii am realizat primul studiu din Republica Moldova cu privire la amploarea acestui fenomen în sistemul educațional și cifrele erau dezastruoase. Câți elevi, studenți se confruntă cu diferite forme de hărțuire sexuală în Republica Moldova, pe de o parte, și pe de altă parte statul mimează și nu face nimic în acest sens. Ai ascultat Punct pe Ură, un podcast produs de Asociația Promolex cu susținerea financiară a Agenției Statelor Unite pentru Dezvoltare Internațională. Revenim în curând cu cea de-a doua parte a episodului în care discutăm despre fenomenul hărțuirii sexuale în mediul online, miturile referitoare la acest fenomen și rolul autorităților și al nostru, indiferent de poziția pe care o avem. Până atunci să știi că poți asculta acest podcast pe SoundCloud, pe Spotify sau pe orice aplicație de podcast pe care o folosești. Iar pentru mai multe informații, te invităm să vizitezi pagina de Facebook Monitor Hate Speech Moldova sau promolex.media.